Vacanță în delta Dunării, într-un resort de 5 stele. Lambagiu a câștigat în această seară o piramidă la 81 de kilograme. A câștigat 2 meciuri într-o singură seară, unul dintre ele prin knockout. Da, și a fost premiată finala pe care a câștigat-o prin albanez. A avut și un prim meci spectaculos. Prietena lui Moroșanu din junglă, sunt celebru. Scoate-mă de aici, este show-ul la care au participat împreună Moroșanu și Ruby. Moroșanu se întoarce din fermă, nu este 100% pentru această luptă pregătit. A slăbit în fermă Moroșanu, a încercat să spună kilograme la loc, să devină la greutatea optimă pentru meci. Daniel Sam este un uriaș chiar și pe lângă Moroșanu. 123 de kilograme a avut la cântar Daniel Sam, cu 21 de kilograme mai mult decât Moroșanu. Revine în România acest gigant Daniel Sam. A participat la o piramidă chiar aici la Cluj în 2012. L-a făcut knockout pe olandezul Tevet în semifinale și a pierdut finala cu Raul Cătinaș la decizie. A luptat cu Ismail Lond la Craiova, a pierdut acea luptă, a fost oprit de doctor, s-a accidentat Sam. L-a învins pe Ibrahim Arab la București în 2012. A luptat și cu Ben Edwards, un star din K1 la Oradea. A pierdut acea luptă Daniel Sam. L-a învins pe Moroșanu în Puerto Rico la puncte. Și acum, după 3 ani, din nou față în față, gigantul Daniel Sam și moartea din Carpați, Cătălin Moroșanu. Multă lume mi-a spus să refuz această luptă cu Daniel Sam, însă eu în nebunia mea nu pot să nu intru în ring alături de omul care mi-a furat acea victorie în Puerto Rico, spunea Moroșanu. Chiar dacă vine din Moldova, iar Beni este din Cluj, la fel de puternic susținut aici în Ardeal și Cătălin Moroșanu. Celebra sa melodie Seek and Destroy găsește și distruge. Asta încearcă să facă Moroșanu în această seară cu adversarul său, un mult așteptata revanșă în fața lui Daniel Sam, cel care l-a învins în Puerto Rico în 2016 după un meci controversat. Sunt stresat, dar o să-l distrug în seara asta, spunea Moroșanu, chiar astăzi, în momentul în care a ajuns la arena din Cluj. Părea destul de neliniștit Cătălin. Este prezentat acum Daniel Sam, 52 de lupte în carieră pentru războinicul din Londra, 36 de victorii, 20 de knockout-uri, are și 16 înfrângeri. Este cel mai bine cotat luptător englez. A câștigat turneul greilor din Enfusion în 2013, campion Live Enfusion în 2017. Sean Gerard Deacon este antrenorul lui Daniel Sam, cel care se consideră un luptător complet. Nu am niciun defect, spunea Daniel Sam. A arătat o formă incredibilă și la cântar. N-are niciun defect, dar are 16 înfrângeri în palmares. Să sperăm că vor fi 17 după această seară. Îl vedem pe Cătălin Moroșanu extrem de motivat, ca la fiecare meci pe care îl susține. Da, 16 înfrângeri, dar și 52 de victorii, așa este în kickboxing.
Moartea din Carpați se pregătește să se retragă din kickboxing. Spunea că acesta este ultimul an în care va mai urca în ring. Printre ultimele ocazii să-l vedem evoluând pe luptătorul din Iași. Două lupte, mai exact, mai dorește să facă Moroșanu înainte să se retragă. S-a vorbit la finalul anului trecut foarte mult despre o eventuală dispută cu Daniel Ghiță. Momentan sunt în impas aceste discuții. Deocamdată Moroșanu este în fața lui Daniel Sam aici la Cluj. Nu dau mâna cei doi. Se știe faptul că Moroșanu nu este chiar cel mai prietenos atunci când urcă în ring. Să vedem cât de bine a reușit să se antreneze după ieșirea din fermă Cătălin Moroșanu. O auzim pe Ruby încurajându-l pe Moroșanu de la marginea ringului. Să sperăm că vorba ei îi va stinge lumina lui Daniel Sam în această seară. După ce a câștigat show-ul de astăzi pentru tine, la fel a slăbit foarte mult Moroșanu și atunci a fost făcut knockout de Zimmerman în 24 de secunde. Acum a avut timp să-și revină în greutate Moroșanu la acest meci cu Daniel Sam. Nu mai este la fel de slăbit ca atunci. Să fim atenți la loviturile de genunchi din partea lui Sam. Încasează Moroșanu, incredibil, exact când spuneam de această lovitură. Încasează înficat Moroșanu, lovitură de genunchi, arma principală a englezului. Respiră cu greu, numărat de Cezar Gheorghe. Nu cred că va mai continua acest meci. Da, Moroșanu spune că mai poate, susținut de public aici în sala Horia Demian din Cluj, însă va fi imposibil pentru Moroșanu să continue. Orice nouă lovitură în acea zonă îi va provoca dureri foarte mari. Insistă cu genunchiul Sam, deocamdată blochează 3-4 lovituri consecutive de genunchi Moroșanu. Trebuie să se miște Moroșanu acum, să fie inteligent, să nu stea lângă englez, să nu-i dea ocazia să lovească cu genunchiul. Și știa că aceasta este lovitura cea mai puternică a lui Daniel Sam. Trebuie să-i tai distanța, să mă duc în lateral în dreapta lui și să fiu agresiv cu brațele, cu croșele, spunea Moroșanu. Și iată, a fost surprins chiar în debutul luptei. Foarte bine se mișcă însă Daniel Sam. Suntem la jumătatea primei reprize, început foarte greu de meci pentru Cătălin Moroșanu în fața lui Daniel Sam. S-au amenințat cei doi ieri la cântare, o să te fac să suferi, a spus Moroșanu lui Sam, tu vei fi cel care va simți durere, a răspuns englezul și deocamdată Moroșanu a simțit durere. Foarte periculos cum se bagă Moroșanu sub adversarul său. Se expune la acele lovituri de genunchi. Puternic susținut în aceste momente Cătălin Moroșanu. Mai puțin de un minut de această rundă. Puternic lovește cu genunchiul în continuare Daniel Sam. Teribile aceste lovituri de genunchi. Va fi un plus pentru Moroșanu dacă va termina această repriză în picioare, însă mai este mult până la final. Deci va mai reveni puțin în acel minut de pauză. Se aruncă în atac Moroșanu cu acele croșee clasice, politura moldovenească. Un low kick puternic trimis acolo de Daniel Sam. Foarte grea luptă pentru Moroșanu, mai puțin de 10 secunde din această rundă. Ce bine că a ratat acel uppercut Daniel Sam. Final de rundă. Încurajat de antrenorul său Mihai Constantin, Cătălin Moroșanu are probleme și la arcadă Moroșanu.
tocmai ce spuneam că după ce a ieșit din show-ul Dansez pentru tine pe care l-a câștigat, a fost făcut knockout în 24 de secunde de Zimmerman. Era foarte aproape să fie făcut knockout cam tot în vreo 20 de secunde și de semn după ferma. A rezistat Moroșanu. Nu are amintiri cu aceste lovituri și Freddy Chemaio la prima lor întâlnire la Cheo în Amsterdam l-a făcut knockout pe Moroșanu în tot cu lovitură de genunchi. Cătălin a câștigat următoarele două lupte cu Chemaio. Ultima anul trecut la București. Ce greu respiră Moroșanu înainte de startul celei de-a doua runde. Și-a mai revenit luptătorul nostru, însă de fiecare dată când se duce la podea. Inventează Moroșanu și iese la podea. Danielson este rândul englezului să asculte numărătoarea arbitrului. Ce nebunie în sală la Cluj. Atmosfera a explodat după lovitura lui Cătălin Moroșanu, care, iată, și are revanșa. Este 1-1 la pus jos adversarul. Și e rândul lui Moroșanu să caute să-l termine pe Danielson, să încheie meciul aici. Parează foarte bine acea lovitură mediană de picior Moroșanu. Să vedem dacă are resurse, are energie să vină în continuare peste Danielson. Nu e bine să stea frontal în fața acestui englez. Trebuie să fie agresiv, să vină în continuare peste Danielson aproape. Iată cum găsește distanța. Imediat lovește cu genunchiul Danielson. Lovituri la corp trimise de Cătălin Moroșanu. Încearcă să lovească și la cap, însă se apără bine Danielson. A plecat Moroșanu de acolo și nu a mai lovit cu genunchiul. S-a întors acest meci. Acum Moroșanu este la conducere. Să sperăm că va reuși să-l mai pună jos cel puțin o dată pe englez. Publicul îl susține pe Cătălin Moroșanu. Suntem exact la jumătatea meciului. Și ce confruntare adevărată avem între Moroșanu și Danielson. A fost criticat Moroșanu pentru unii dintre adversarii pe care i-a avut, însă vedem în această seară ce adevărat coșmar are cu Danielson, un meci extrem de greu. Respiră, respiră, îi strigă antrenorul Mihai Constantin lui Moroșanu din colț. Oh, ce lovituri de picior extrem de puternice încasate pe brațe de Moroșanu. Serie de croșee pentru Cătălin Moroșanu. Agresivitate, agresivitate. Asta îi trebuie lui Cătălin Moroșanu în aceste momente. Din nou se aruncă asupra lui Danielson. Explozie în sala de la Cluj. Atenție la genunchii lui Danielson. Foarte bine s-a dat Cătălin la o parte din fața englezului. 30 de secunde. Bună lovitură cu brațul stâng pentru Cătălin Moroșanu. Mai puțin de 20 de secunde din runda a doua. Încearcă un high kick Danielson. Oh, ce dreapta a încasat Cătălin. Încă una. Trebuie să fie atent. Asta pentru că stă la distanță cu Danielson și este exact meciul care îi convine englezului. Cât de greu respiră Cătălin Moroșanu, cât chin pentru el în această luptă cu Danielson. Însă a reușit să-l trimită la podea pe englez în această a doua rundă. E 1-1 scorul. Parcă nici Danielson nu mai e la fel de proaspăt. Vedem acel croșeu de stânga lui Moroșanu, încasat în bărbie de Danielson. I-a tras... Privirea avea semn, parcă venea să trebuie cu cei, dar nu. I-a tras freșul de sub picioare, așa cum se spune Moroșanul lui Danielson. Incredibil cum a reușit să revină Cătălin după acel genunchi încasat în plex în prima rundă, pe care sunt sigur că îl resimte și acum. O astfel de lovitură este resimțită foarte mult timp, chiar și după terminarea meciului. Ascultăm și melodia care se pune pe arena națională la meciurile echipei de fotbal, la meciurile echipei naționale.
Să nu uităm, mâine de la ora 21:45 în direct la Pro TV avem meciul României din Norvegia, un meci foarte important pentru calificarea la Euro, la fotbal. Duminică, finala Nations League. 1-1 la runde, până acum este egalitate perfectă. Cine câștigă această rundă, câștigă și meciul. Daniel Sam îl invită pe Cătălin Moroșanu la luptă. Iată lovituri de picior din partea lui Moroșanu. Cine are mai multă energie, cine este mai proaspăt. Ambii luptători au fost trimiși la podea. Din acest punct de vedere este egalitate. Moroșanu cu o lovitură de genunchi, Daniel Sam cu un croșeu de stânga. Iarăși croșeul de stânga pentru Moroșanu, se clatină puțin Daniel Sam. Stânga. Croșeu de stânga și croșeu de dreapta pentru Cătălin Moroșanu. Direct de stânga Cătălin Moroșanu. Dacă ține acest ritm până la final, Cătălin Moroșanu nu are cum să rateze victoria în acest meci. Lovitura la cap și lovește și la corp. Dezlățuit Cătălin Moroșanu. Se prevălește la podea Daniel Sam. Ascultă numărătoarea arbitrului și în aceasta a treia rundă. 2-1 pentru Moroșanu la knockdown-uri. Ce revenire senzațională pentru Cătălin Moroșanu. Părea termina Moroșanu după knockdown-ul suferit în prima rundă. Iată inima acestui luptător care nu renunță niciodată la luptă. Trebuie să fie atent la genunchii lui Daniel Sam. Sunt arma principală a englezului. Are meciul în mână acum, mai are jumătate de rundă. Încasează Moroșanu o lovitură. S-a supărat Daniel Sam, știe că acum trebuie să-l trimită el la podea pe Moroșanu. Incredibil cât de puternic este susținut Moroșanu aici în Ardeal. Atenție la loviturile de genunchi trimise de Daniel Sam. Un minut pentru Moroșanu. Dacă va sta în picioare și nu va mai fi pus jos de Daniel Sam, va câștiga acest meci. Lovește foarte bine la corp Cătălin Moroșanu. Câtă tensiune în acest final de luptă. Lovitura medială de picior și este la podea Daniel Sam. Însă a încasat în plin acea lovitură, acel medium kick. Și cu această numărătoare și fără nu se schimbă prea mult lucrurile. Daniel Sam tot avea nevoie să-l pună jos pe Moroșanu pentru a câștiga acest meci. Mai sunt 30 de secunde din această ultimă repriză. Însă acum are nevoie să-l pună de 2 ori. Da. Mai puțin de 20 de secunde îl despart pe Moroșanu de o victorie senzațională împotriva lui Daniel Sam. Ce revanșă poate să-și ia Moroșanu în fața lui Sam? Încă o lovitură de genunchi pe care o trimite Daniel Sam. Câtă suferință i-a provocat și câtă durere a provocat lui Moroșanu cu aceste lovituri de genunchi. Daniel Sam s-a ținut de cuvânt cu amenințarea de la cântar. Final de luptă, brațele sus, Cătălin Moroșanu. Senzațională luptă, senzațională atmosferă la Cluj. O victorie incredibilă pentru Moroșanu în fața lui Daniel Sam, după ce părea terminat după primele 30 de secunde. S-au luat în brațe foarte agresiv cei doi pentru o secundă. N-am știut dacă continuă meciul sau se felicitau pentru evoluție. Într-adevăr, un meci fantastic făcut de Cătălin Moroșanu, dar și de Daniel Sam. Și putem spune liniștiți că Moroșanu a câștigat meciul nu atunci când l-a pus jos pe Daniel Sam, ci în momentul în care a găsit puterea să treacă peste acel moment din startul meciului, când a încasat genunchiul acela în plex. Foarte puțin reușesc să continue meciul după astfel de momente. Revedem momentele din ultima rundă în care Moroșanu a reușit să-l trimită de 2 ori la podea pe Daniel Sam. Croșeu de stânga la figură, dar și stânga la corp din partea lui Moroșanu. Vedem aici această lovitură de picior încasată în plex de Daniel Sam. Într-adevăr, mai mult o dezechilibrare decât un knockdown, însă victoria lui Moroșanu este fără dubii. Victorie superbă pentru Cătălin Moroșanu.
Câtă pasiune pe Rubi. Poate cel mai mare suporter al lui Moroșanu din această seară, Rubi. Îl vedem și pe Camara felicitându-l pe luptătorul român. Ce meci, ce victorie, ce întorsătură de situație pentru Moroșanu, care a reușit să treacă de acel moment critic în care a încasat o lovitură de genunchi în plex. Parcă nu-și revine Moroșanu din șocul acestei încleștări. Vine să plâng. Mă jur, vine să plâng. A fost ultimul meci în România. Dragi cugeni, ați umplut sala asta. Asta înseamnă că mă iubiți și eu mă iubesc pe voi. Să trăiască Dealul, să trăiască România. Vă mulțumesc în toată inima că ați fost alături de mine. Tot respectul. Emoționat Cătălin Moroșanu pentru acest final de luptă. Într-adevăr, merită aplauze și Daniel Sam. A făcut și el un meci foarte bun. Ultimele două lupte ale carierei Moroșanu vrea să le dispute în diaspora. Felicitări lui Moroșanu. Am avut două meciuri foarte puternice. Felicitări publicului. A fost un adevărat război astăzi împotriva lui Moroșanu. Am promis amândoi că venim la război. Este un respect reciproc între noi doi.